Salutare oameni buni, ce mai faceți? Sper că ați avut un weekend frumos, e deja duminică seara 9:49 PM. Am zis hai să fac un update la circuitul ăsta să vedem ce am mai făcut pe aici. În primul rând, circuitul ăsta este un circuit care măsoară puterea oricărui încărcător gen telefon, dronă, tabletă ce ai pe lângă casă. Ok, ne uităm aici la o baterie de asta smart, fast charge. Ne uităm la un A14, un Samsung, și la un Samsung foarte vechi, cred că e S3. Vreau să vedem diferențele între cele două la încărcare. Ăsta are fast charge, ăsta nu are fast charge. Ok, ne uităm aici, am pus Samsung ăsta S3, ăsta vechiul, la încărcat cu bateria asta smart. Și vedem că o încarcă la 0,4 amperi la o tensiune de 5 volți. Hai să băgăm acum Samsung A14. Dar uitați, asta pentru că are fast charge se încarcă la 1,4 amperi, 9,3 volți de la aceeași baterie externă. Deci bateria asta externă poate să dea mai multe tensiuni, depinde ce protocol folosește și ce telefon încarcă. Din cauza aia s-ar putea să folosiți un încărcător care e numai fast charge și îl băgați la un telefon vechi, nu încarcă deloc. Sunt alte telefoane care poate să ia 12 volți. Drona mea ia, de exemplu, 16 volți cu 3 amperi. Cum faci asta? Va fi aici o mufă de USB-C, îl bagi acolo și circuitul ăsta citește și toată puterea, toate informațiile despre încărcătorul respectiv. Hai să vedem ce ai făcut. În primul rând avem aici un regulator 78,5, avem aici un potențiometru de 10 kΩ, avem aici Arduino Nano 328, avem aici jos INA 219 care e un cititor de tensiune și amperaj. Aici avem un LM358 care este în cazul nostru comparatorul de tensiune, iar aici avem parte de putere a circuitului care e făcut din un transistor de putere tip 3055, un transistor N de 15 amperi, lângă el avem un MOSFET de 47 de amperi care se numește IRL44Z. Iar pe spate, domnilor, avem două ecrane de 0,96 de inch care ne arată 6 parametri ai încărcătorului. Ne arată tensiunea, amperajul, rezistența internă, ne arată puterea, protocolul care folosește, etc., etc. Din cauza asta, după ce băgăm cablul de la tine, de la încărcător în mașinăria asta, o să ne spune toate informațiile despre încărcător, știi că dacă e destul de bun pentru aplicația care vrei să o folosești. De exemplu, mie la dronă îmi trebuie un încărcător care chiar poate să dea în jur de 100 de W să încarce bateriile alea, nu să stea 14 ore să le încarce și să le descarcă în 40 de minute. Ok, domnilor, astea fiind zise, hai să ne uităm mai în detaliu la partea asta a circuitului aici, care e parte de putere și cu LM358, să vedem cum funcționează și ce face. Ok, domnul, hai să ne uităm puțin să vedem cum funcționează circuitul ăsta. Acum ne referim numai la partea circuitului cu LM358, tip 3055 și IRL44Z. Acum mai avem tot în circuitul ăsta și potențiometrul de 10 kΩ de aici. În momentul în care tu bagi cablul de USB aici la el începe deja să consume curent aici. Acum ar încărca bateria. Cât de mult încarcă, cât de mult consumă, depinde cum e ajustat potențiometrul ăsta aici. Dacă noi îl punem mai spre plus, el va activa mai mult BC547, apoi tip 3055 și va consuma mai mult. După cum vedem, curentul trece printr-o rezistență de 0,3 ohm la 20 de W, pe care am făcut eu niște nichelină, 8 fire de nichelină. Acum, ca să măsor, am măsurat-o când a fost un singur fir și avea vreo 25 de cm lungime. După aia am pus-o tot în două, până mi-a dat mie să fie cam 0,3 ohm la în jur de 20 de W. Deci ăsta e o valoare aproximativă și pentru că valoarea e aproximativă, foarte probabil că va trebui să schimbăm valoarea lui 22 de kΩ de aici, pentru că tensiunea pe care o generează el aici trebuie să fie aproximativ la fel cu tensiunea care o generează aici. Ok. Acum vreau să vă spun că rezistența asta
ca să o pot costori, am bobinat-o aici cu niște liță de aia subțire, porma am costorit-o și aici tot la fel. Și am făcut-o dintr-un rezistență nichelin de la un uscător ăsta de păr. Sper să nu afle muierea, că sigur îmi dă două după ceafă. Hai să vedem acum ce rol are aici LM358, domnilor. Noi, dacă am activa BC547 direct de aici de la potențiometru, ar fi foarte dificil ca să reglăm aici tensiunea, pentru că ăsta ar intra imediat în avalanșă și ar face practic scurt-circuit. Ce face LM358 aici? El ia tensiunea care apare pe rezistența asta de 0,3 ohm, o ia de aici și o introduce la intrarea negativă a lui LM358 și atunci automat curentul de polarizare a lui BC548 scade. Ok, domnul, hai să vă explic cum funcționează LM358 ăsta în mod comparator de tensiune. Ieșirea numărul 1 va fi pozitivă dacă pinul 3 e mai mare ca pinul 2. Tot așa, ieșirea numărul 1 va fi negativă dacă pinul 2 e mai mare ca pinul 3, în tensiunea în volți. Am folosit 358 pentru că ieșirea lui e foarte civilizată și calmează tot circuitul ăsta, nu lasă ca să avem aici avalanșă de curent, să intre în scurt circuit și ieșirea lui merge în sus, în jos, iar în sus, iar în jos, de câte ori e nevoie, depinde de valore tensiunilor pe putul negativ sau pe inputul pozitiv. Mulțumesc tare mult că v-ați uitat și vă aștept la următorul video, la următorul update.